Dă minge aici. Minge aici. Ha. Minge la mine. Bravo! Bravo, măi! Ui, Neru! Ui, da! Ui, nu mai sărge, fă! Hai de aici! Hai-o Neru la mine! Hai-o aici, Neru! Prinde aici, bravo, deștepților! Bravo, Neru! Hai-o la Gheorghe aici! Bravo, Mira, deșteaptă ești! Bravo, hai du-te! Hai, așa, dă-i lui Neru și Neru să mi-o dea mic. Bravo, așa, ha! Hai, da! Bravo! Dă-o Neru aici, bravo!